Răzvi, tai, tai, ce faci? Mă plimb în zăpadă. Ce faci, tati? Mă plimb din zăpadă. Cu mama? Tai. Și mama, tai, tai. Da? Și acum ne întoarcem. Așa-i? Opa! Dar aici e alunecă. În casă stă, dar aici e, dacă alunecă e frică. Așa-i, tati? Așa-i? Șuții mic, ce faci? Stă tătă din ca și moșul. Și păcăciulie mâns. Tatiticu? Tatiticu? Cum mergem? Așa, șontec. Tic, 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 tic. Ia, ce zicea? Câte un pic, câte un pic. Alo? Cine e acasă? Cioca. Opa. Bum. Hai mai ne plimbăm un picuț. Bravo! Hai călcăm accelerat. Îmi place acolo la lemne. Și ai da. Hai să ne mai plimbăm. Îmi place treaba asta când trebuie cu căruțul să se plimbă. Super. Abia aștept. Deja avem stabilitate, Răzvi. Cât de cât, așa-i, tati? Ia. Așa-i. Ia. Opa! Opa! Alunecăm aici. Bravo. Fă tai, tai. Fă tai la tati. Bravo.